Mie nu fac avată. Nu, mă, că ne facem mai frumoase acolo, doar le împacăriți. Eu. Hai că e colombeală. Și n-au gustat plastic? Nu, habar, n-am niciun nu cum face așa ceva. Cu să aibă gust plastic. O omletă de asta așa de tăte oule. Auzi până face asta, ai pahare? Da. Bă, nu să dă. Da, de ce? Să dăm și un pic de foc acolo. Uite, A, și filmezi acum? Și pe mine mă filmezi? Da. Ceau, macă, că v-aș iubi, fă, e? ia-ți Am căzut paharul. în gura. Îi deschizi bine, nu? Să faci așa. S-a strâmbat. Împinge-l. Împinge-l în fund. Nu știa. Ține, Claude, de aici. O, clăbărite. Alin. Uite tu, are brânză cu ceapă. Asta a făcut tot de Păi, acasă. ce Da. faci? O deschizi sau mânci? Cine tu că mi-e frică? Deschide Claudia asta, să bagă în ea. E frică. Păi așa făcea o ține față de aia puțin de zici că... Nu știu dacă... Auzi, hârtia aceea e șuncă? I-ai dat o bucățică. I-ai dat o bucățică de șuncă și a luat-o la el. Da. Dă-mă și mie, zic, o primitură că... Uite, acum. De aia am dat-o să... Nu, asta nu e de mâncat. Păi da, aveam în geantă de mâncat. I-am dat șuncă să aibă pe camion. Asta nu le-am mâncat, iubire, că asta am dat o luare de bani, 1 euro 30 de cenți. Una? O cutie de 10 cenți. Da, asta o duc acasă și o spăl. Nu o spăl, mai bag brânză în ea. Da. Vrei Coca-Cola? Am pute Coca-Cola? Dar nu le-am mâncat fondile astea, că de cât am căutat pe ele la Ikea erau mai ieftine. Erau mă câte fondile. Nu ne-am dus cu grabă, dar dacă n-am cunoscut magazinul și așa, mi s-a părut totul dezordonat. Da, bun, discuții ăștia, eu n-am mâncat atunci. Cum am mâncat? Nu cred că am mâncat. Mie mi-a dat Diana și... Dar ei zicea că i-a dat la intrare, știi? Eu i-am cumpărat. Eu i-am cumpărat și ea. Ea parcă zic că i-a dat la intrare. Ce bine miroase. Da? Îți place? Aia din geantă ai scos-o? Uite la maca sală ce bine miroase. Dar asta ce asta, nu prăjiți asta. Prăjesc câte trebuie. Căricul să merg, nu știu, moale. Îl mânc eu. Dacă nu vrea altcineva. Miroteată de acasă, tu tot, uite, vezi? Asta e. Eu dimineața la 7 jumătate eram pe WhatsApp. Azi, am văzut că tu n-ai fost, de la 11 și... Da, miroase și mâncă. Ia-o, bagă-ți-o în... Nu, că nu vreau acum, că nu intră. Dai lui Claudia. Nu vreau. Acum nu vreau. Nu vreau să fac. Da, gravează. Foarte. Ai, uite-mă aici pe pantalie. Dar nu are pantalie. Băiatul meu l-a liansat. Da? Mare. Părinții mei. S-au dus să pescuiască pe sub apă. Că ieri mă punea să mă doare ca toți iau costum de la zic, Andrei, mamă, nu mai schimba, mamă, că vrei toate așa, costum de apă, se bate pe mine. Să mergi fără costum? Da. Zic ei au, și nu știu. Și atunci... Eu l-am întrebat de ceva mult, na. Mai eram în centru comercial acolo, mare. unde? Lângă Ikea. Era Decathlon-ul, era... și punea Bershka, Tous, Julio Armani. N-ai intrat? N-am intrat. Nu mă duceam nici de picioare, nici de... Eram și obosit. Dar la Ikea e bine să mergi... Trează, nu bea. Nu, să mergi așa dimineața și să stai toată ziua acolo. Să te uiți la tot. Dar mică, Alin, ce faci? Dacă trebuie să faci de 2 ori, 2 ori. Așa ai propus, de 2 ori. Da, uite tu că e o idee bună. Da. Dacă nu-mi trece aplica... Nu te vezi? Ți-am făcut o poză și i-am pus jură să zic că Gigi stai sperând de la Comina, dar era la masă la Ikea. Vezi? Deci toate sunt așa puse și tu trebuie să iei referențele numerele de aici, ai liste
ai creioane la fiecare A, da? 10 metri ai creioane ca să scrii numărul de... și ai și foi ca să scrii Da, pe... da, da, îți scrii referența, Da. câte piese vrei, câte... Da. Astea, scaunul ăsta, doamnă, care să iau. Dar n-am decât 2 montate. Dar stai, dar n-aveți scaune sau ce? Erau... Da, au picioarele foarte crepenate. Da, și s-a așezat acum și ce cred că mult nu ne ține că să ducă. Da. Cred că alunecă pe gresie. Dar le pui de alea, gume Da. de alea. La... Sunt de Să mă cumpărat duc la ca o Manchester. pâslă. A? Da, Ca o și aveau pâslă acolo, și- dar vezi, nu mi-a dat punctat. Da, ale le găsești și la chinez. Și atunci dacă stă pui de aia, stă în loc și nu... Și masa, dar nu e asta, din partea asta Ai curat și masa? Nu, am vrut să o luăm și jos n-am mai găsit suport. Că ți-am zis, sunt dezmontate, blatul ăla, sau mă rog, era într-o parte, aia și dă-l dracu, hai, lasă dracu de masă. Dar unde Îmi să pare mai pui de rău. masă? La bucătărie să schimba, că e... Ah. Aia mi ocupă loc mult, e largă. Dăm punga să golesc. Ce? Ouă? Da. Nu și mie țigara, Alin. Uite ce fain să pus planina aia acolo. Acum mă încurcă, mă. Țigările și cu astea. Că... Știi, și ai pus ulei, nu? Ulei? Ulei lasă slănina. E tot ăsta e de la slănină, mamă. Uite așa că mi-e poftă când o văd. Da, și mie. Și nu mi-e foame. Când m-am dus dimineața să le iau, zice, hai repede la camion să las gențile și așa. Și zice, mergem până în Castellfolina, că e acolo. Să iau repede pâine. Zic, tu ia și mie două madaline de alea cu... M-am luat cu ciocolată și cu nuci. Și apoi m-am lăsat așa, am băut o cafea. Am mâncat o madalena de aia. Dar bune alea așa. Uai, ce bun. Pardon, din greșeală am stâns focul. Uite brichetă, vrei? A, meu. Cine? Da. Stai. Parcă chiar dacă o faci acasă nu iese așa. Nu. Aici mâncăm la aia liber, cu furnici, cu... Da. Faci așa, arunc în Coca-Cola mea acolo, fugi. Da, să mă că uite ce fierbe. Nu. Asta e supraviețuire. Da, el ar trăi În pădure. Eu și trăiesc. Și am trăit din totdeauna. Eu nu. Dacă n-am apă, Ia. despre pute purul. Gravezi. Dar nu, dacă ție îți place să... Păi și ce dacă gravezi? Nu ne-a pus, te-a pus să ne pui pe YouTube, Eu... Scuți, să ne caute lumea după aia. scoți vocea. Noi unde ai fost cu fotomodelele alea? Le-ai dat omletă la... Mai eu una, 3. E bine, tu ai cu spatele, nu oameni. Anu, vino și te pune aici, să vadă și pe tine camera. Nu sta acolo ascultă, că uite, el stă aici. Alin, pune și tu o poză așa cu camera. Ce faci acolo? Asta nu face poze, asta filmează. Ce mormânt face acolo? Cu Alin de ailaltă nu ai nevoie, dacă ești să spui lui Andrei. Deocamdată, poate când mă duc la... Îi spui că La eu pe- am văzut că o la are toată pescuit. pregătită acolo într-o punguță cu tot, știi? Mă gândesc, Doamne, zice să dea sau... Când mă duc la pescuit cu caiacul. Sună-l pe Alin și Dar poate întreabă să pot. Caiacul. Da, da, atunci am pun una în față și una în spate. Oh, ce-a pus? Suntem de râs. Unde e? Pentru noi sigur, ei nu știu când trăi dacă vor mânca ceva. Nu, să știi, asta nu mănâncă carne carcerani. Bă, s-au dus la lumea, nu. Acum că mâncam asta. Haideți aici. Uite ce mierda are asta în mașină de mizerie și așa. Mizeria, unde este mizeria? Are de toate omul. Păi da, dar ar trebui să fie aranjat așa mai frumos, nu? Pune și punier mic aici. Mașina lui e mic copil. S-au gândit? Ce e la mine în casă? Ce să facă? Să pune și punier mic. S-au gândit să facă niște rafuri și să pună așa haine frumoase în casa. Asta trebuie să le... Avem să vedem noi. Eu că am rămas mașina mică. Trebuie să-mi iau un... Tu zici cu fageda asta la 2 pași de mine și n-am venit niciodată. Nu? Mă, am fost undeva unde se face grătar, dar nu cred că e aici. Aici. Mai jos atât. Mai jos, nu? Da. Dar eu când am venit cu școala am intrat prin parcarea aia. Când am intrat noi. Păi da, dar aici e camping fageda. Da, nu mai puneți lănine, lasă să mănânc. Vezi că o dai pe jos. Ia biscuiția și bagă-i în mașină, mai mănânci acum? Nu mai, nu. Bagă-i în mașină.
Ce-i cu slănina? Lasă să mănânce și așa, Sânina. Las că mânc acasă, că-i dau. Nu mai dai și acasă. Îți dau acum, dacă am promis, am promis. Eu nu-s de ăla, știi? Am primit acum luni o tablă. Bă, la bună, numai de aia mânc. Nu? O tablă de asta, de fapt, de acum lângă masă. Hai că se consumă gazul. Stai liniștită. Avem rezerve? Da. Este și rezervă și Anunții, măi. brichetă. Aia ce... Oh, știu. Cu Alina, cu că suntem aici și... Cât m-ar costa să fac bara asta toată la mașină? Vezi cu o ambulită? Da. Depinde cât ești dispusă să dai. Aia, nu cât sunt dispusă, frate, că nu e vorba cât dau, că nu suntem la nuntă. Nu, da. Sau la botez. Mie mă interesează un preț, să știu cât mă costă să o... Aia spuneam. Dacă vrei să o faci tătă sau vrei să o faci numai unde e. Nu, toată nu, na. Bine, că de fapt dacă te uiți, toată e bulită. Știu. Vezi? Aici mi-a speriat-o expre, mi-a făcut-o. Vezi că e făcută cu cui ceva. Acolo mi-a lovit-o în România. Eram la Dristor, când am fost cu ea în România, să luăm un kebab. Și-a dat înapoi și cum la a mea, când dai înapoi, se aprinde doar un bec alb. Pe partea elaltă veneau niște, erau țigani. Era să-mi încingă pe gica al meu de... Da? Și că, Doamne, n-au văzut că dă în spate și a dat în noi, știi? Și mi-a șters. Și mai e așa, cum dau proști înapoi sau înainte, știi, când parchează și mi-au lovit-o. Se vede urât. Și pe ușă e zgriată. Și pe ușă, dar pe ușă tot așa, la... Când lucram la Noel, o lăsam acolo în față și ieșeau niște și se așezau pe ea așa și cu blugi. Bine, și mai are o dungă așa, iar cred că e făcută iar cu mala lece, cu cheie, da. Da. Oh,